mulțumesc pentru că ne porți pe brațe și îți mulțumesc pentru că ai fost și cu mama în călătorie. Îți mulțumesc pentru că ai păzit-o, ai fost cu ea, Doamne, și este în mijlocul nostru. Să o binecuvântezi, să ne binecuvântezi și pe noi și toți împreună să ne bucurăm că ești un Dumnezeu mare și minunat. Amin. Amin. Doamne, mulțumesc și eu pentru toate binecuvântările care le-ai lăsat în oameni. Ca să se întâlnească și să atingă mine, Doamne, să mulțumesc că și noi vrem să atingă biserica aceasta și să te bunăm și să te fie. Te rugăm pentru toate. Mulțumim pentru biserica aceasta și să te bunăm. Amin. Dreptele tale peste toți prezenți în casa ta. Amin. Amin. În cea de-a doua parte aș dori să venim înaintea Domnului cu cererile noastre. În Psalmul 116, versetele 3 și 4 ne spune: mă înfășuraseră legăturile morții și mă apucaseră sudorile mormântului. Eram pradă necazului și durerii. Dar am chemat numele Domnului și am zis: Doamne, mântuiește-mi sufletul. Atunci când suntem în necazuri, în boli, în probleme, oricare ar fi problema noastră, să nu uităm că Dumnezeu este în control și El este acela care ne scapă din probleme. În Filipeni 4, versetul 6, cuvântul Domnului ne spune așa: nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumire. În următoarele momente aș dori să ne ridicăm în picioare și să mulțumim Domnului pentru ceea ce El a făcut pentru noi până acum și problemele care le aducem înaintea Domnului. Ne rugăm pentru bolnavi, ne rugăm pentru cei nemântuiți din casele noastre, pentru fiii risipitori, pentru tineretul bisericii,
pentru o apropiere mai sfântă de Dumnezeu. Și să nu uităm să ne rugăm pentru micuțul Natalael Clerc Păulescu, dacă zic bine, Micuța, ce scuze, care trebuia să fie la binecuvântare astăzi și se pare că nu se simte prea bine, a ajuns la urgență. Cu aceste gânduri dorim să ne rugăm Domnului. Vine împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Bine ați venit în casa Domnului. Amin. Am dorit să avem un scurt timp de părtășie în care să putem să ne salutăm unii pe alții, să spunem unul altuia că ne bucurăm, că ne vedem unii pe alții, mai presus de toate că suntem în prezența Domnului. Amin. Haideți să ne ridicăm și în ordine și în scurt timp să ne salutăm unii pe alții. Psalmistul David spune: întoarce scrivirea de la păcatele mele, șterge toate nerăciunile mele, zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, pune în mine un duh nou și statornic, nu mă lepăda de la fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și sprijinește-mă cu un duh de bună voință. Amin. Ești
rugăciune. Doamne Tatăl nostru, vrem să îți spunem în această dimineață că suntem copleșiți de bunătatea Ta. Doamne, ne-ai făcut această bucurie să venim în prezența Ta încă de la ora de rugăciune, Doamne, și am simțit că Duhul Tău cel Sfânt s-a mișcat printre noi, Doamne. Vreau să-ți mulțumesc pentru că ne binecuvântezi, Doamne, cu această posibilitate să venim cu cererile noastre, cu mulțumirile noastre înaintea Ta, Doamne. Vreau să-ți mulțumesc pentru că această cameră este plină, Doamne, de frați și surori, de tineri, de copii, Doamne. Și cred că am venit în această dimineață în casa Ta ca să auzim vocea Ta la serviciul divin. Te rog să continui să ne vorbești, Doamne. Doamne, vom sta în prezența cuvântului Tău. Dorim ca acest cuvânt să fie viu și lucrător în viețile noastre. Dorim apoi să ne curățești pe fiecare dintre noi, să ne golești de orice gând care ar putea să împiedice cuvântul Tău să fie lucrător în viețile noastre, Doamne. Și acest cuvânt, Doamne, să dea rod în viața noastră. Te rog să-l binecuvântezi pe fratele Victor. Să-i dai puterea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne, ca să ne împărtășească voia Ta, Doamne, pentru viețile noastre, pentru biserica Ta de aici din loc. Și îți mulțumesc, Doamne, Tată, pentru că vei lucra mai mult decât putem să-ți cerem noi. În numele Domnului Iisus Hristos m-am rugat și îți mulțumesc. Amin. Amin. Ieremia, prorocul, spune în capitolul 17, versetul 7, binecuvântat este Domnul a cărei nădejde este El. Noi ne punem nădejdea în Dumnezeu, nu ne punem nădejdea în oameni, nu ne punem nădejdea în avuții, nimic altceva decât în Dumnezeu. Aș vrea să încep anunțurile de dimineața aceasta cu un lucru care ne interesează pe toți. Am rugat deseori frații și surorile aici să nu parcheze în fața bisericii.
câteva mașini sunt parcate pe bike line, pe linia de biciclete. Și n-ar vrea să aveți surpriza să aveți tichet. Este loc și sper că mai este loc. Și în parkingul de vis-a-vis avem 25 de locuri în parkingul bisericii acolo și avem destul loc și în parkingul de aici, în caz că nu mai sunt locuri acolo. Așa că v-aș ruga, toți cei care aveți în timpul acesta de anunțuri, care aveți mașinile parcate aici, mergeți și trageți-le de acolo, pentru că n-am dorit nimănuia să ia un tichet în ziua de astăzi. Vă salutăm pe toți în casa Domnului în dimineața aceasta. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu un duh de ascultare a cuvântului Lui. Și numai atât, un duh de împlinire a Lui în viața noastră. Salutăm în mijlocul nostru mulți frați musafiri în dimineața aceasta. Vă binecuvântăm în numele Domnului și vă spunem bine ați venit. Și când plecați de aici, aduceți salutul bisericii noastre, care este la 2 Corinteni 5:17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Amin. Duceți acest salut cu dumneavoastră și să ducem și noi, fraților, să-L împlinim în viața noastră, să fim făpturi noi în Domnul Iisus Hristos. Am spus că avem musafiri și ar vrea să se ridice atunci când le citesc numele. Betty Ilioi, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Beni Ilioi, Dumnezeu să te binecuvinteze acolo. Dumnezeu să te binecuvinteze. Nathan Ciclea, Domnul să vă binecuvinteze, frate. Emma Candreanu, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Cătălin și Emilia Vasilovici, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dânsii sunt din? Londra. În Londra. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Salutul bisericii creștini cu Evanghelie din Londra, din Iuda, capitolul 20, 21, 24 și 25. Dar voi, prea iubiților, zidiți-vă sufletește pe credința voastră prea sfântă, rugați-vă prin Duhul Sfânt, țineți-vă în dragostea lui Dumnezeu și așteptați îndurarea Domnului nostru Iisus Hristos pentru viața veșnică. Iar acelea care poate să vă păzească de orice cădere și să vă facă să vă învățați fără prihană și plin de bucurie înaintea slavei sale, singurului Dumnezeu, Mântuitorul nostru, prin Iisus Hristos, Domnul nostru, să fie slava, măreția, puterea și stăpânirea mai înainte de tot vecii și acum și în veci. Amin. Amin. Mulțumim frumos pentru salut. Mai avem pe sora Maria Moț din Curtici. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dânsa e mama fratelui Mircea Moț. Dumnezeu să vă binecuvinteze între noi. Dânsa va sta mai mult aici, așa că o să ne bucurăm cu dânsa. Ieri am avut o bucurie mare. Mulți dintre dumneavoastră ați fost aici. A fost cununia religioasă a sorei Veronica cu fratele Alex. Ne rugăm ca Dumnezeu să le binecuvinteze căsnicia acolo unde sunt. Și uitați la casele dumneavoastră. Rugați-vă pentru toți tinerii căsătoriți, pentru toate familiile tinere, pentru că diavolul are diferite planuri. Privire la noi, la toți, dar privire la familiile tinere mai mult. Așa că trebuie să ne rugăm pentru ei. Încă un motiv de bucurie este că s-a deschis site-ul pe internet, site-ul bisericii este la newlife.com, newlife.com. Romane Church. Mulțumesc pentru comentarii. Așa că dacă doriți acolo să ascultați predicile, să le reascultați, care ați fost aici, puteți să faceți lucrul acesta. Mulțumim foarte mult fratelui Cătălin care s-a gândit de acest lucru, Dumnezeu să-l binecuvinteze. De asemenea, aș vrea să vă atrag atenția să aveți grijă cum vă comportați în casa lui Dumnezeu. În primul rând că suntem o priveliște pentru cer și acum am devenit și o priveliște pentru oameni prin internet. Fratele îmi spunea mai înainte că deja acum la serviciul acesta, la momentul acela care mi-a spus, erau 10 vizitatori, 10 oameni care vizitau programul nostru de aici. Și Dumnezeu să ne dea înțelepciune și putere să ne comportăm în casa Lui așa cum El dorește.
Pe data de 8 aprilie, la ora 8:30 dimineața, aceasta este ziua Învierii Domnului, care sărbătorim ziua Învierii Domnului Iisus Hristos. Vom avea un breakfast, o agapă aici, cred că va fi undeva sub acoperișul acesta din spate, vedeți, noi nu prea avem săli aici așa de multe, dar dorim să ne bucurăm împreună, să avem părtășie împreună unii cu alții, la un breakfast, la un ceai și așa mai departe. Toți aceia care doresc să vă implicați, adică să veniți, să aveți părtășie cu noi, vă rugăm să o faceți pe data de 8 aprilie la ora 8:30. Picnicul bisericii îl vom avea pe data de 15 aprilie, a treia duminică din luna aprilie, la ora 4 după masă, la Sahuaro Ranch Park. Vă pot spune adresa, e 9802 North 59th Avenue, în Glendale, în statul nostru. Dacă doriți direcții despre parcul acela, v-aș ruga să vă adresați fratelui Mircea, o știu că el știe mai bine decât mine. Surorile sunt rugate ca după terminarea serviciului să rămână pe loc pentru vreo 10-15 minute pentru a se organiza pentru acest eveniment. Așa că vă rog, surorilor, să rămâneți în urmă după serviciul de dimineață și să discutați această problemă și Dumnezeu să vă binecuvinteze ca să puteți să faceți și lucrul acesta. Serviciile din Casa Domnului sunt duminică de la ora 10 și cel mai apropiat este după masă de la ora 6 și mai avem și joia, seara de la ora 7. Tinerii și familiile tinere au părtășia lor și studiul biblic vineri la ora 7. Așa că v-aș ruga tineri și familii tinere să participați, nu aveți de câștigat. Atunci când veniți să vă întâlniți, să studiați Cuvântul lui Dumnezeu. Iar acum haideți să ne închinăm Domnului și cu darurile noastre de bună voie. Încă o dată spun că e o închinare în fața lui Dumnezeu atunci când venim cu ceea ce El ne-a dat, cu parte din ceea ce El ne-a dat. Aș vrea să vă amintesc, frați și surori, ce spunea Dumnezeu prin prorocul Maleahi. Puneți-mă la încercare, zice Domnul. Dumnezeu ne invită să-L punem la încercare. Eu vă mărturisesc că L-am pus pe Dumnezeu de multe ori la încercare. Și niciodată Dumnezeu nu a rămas dator. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Eu și casa mea morim, o Doamne, ca să te slujim. Te rog să-mi dai puterea ta, să te semnezi cu viața mea. Te rog să-mi dai puterea ta, să te semnezi cu viața mea.
două anunțuri care au rămas, care sunt mai importante, ca să dăm atenție. Copiii, părinții care au copii, să nu uite, sâmbătă la ora 11 până la ora 3 după masă, vor avea o activitate specială destinată pentru copii, așa că toți părinții care au copii îi rugăm să-i aducă sâmbătă dimineața la orele 11. Iar în atenția fraților lucrători, un lucru cred că am scăpat din proiectul de statut. Noi credem în aer condiționat. Ar trebui să-l adăugăm acolo și o să discutăm lucrul acesta. Vă rog să vă rugați pentru echipa de slujire care va lua în discuție acest proiect, care considerăm că este deosebit de important pentru viitorul acestei biserici și ca Domnul să dea înțelepciune, călăuzire prin Duhul Sfânt și să fim întru totul după Cuvântul lui Dumnezeu. Acesta este scopul pe care îl urmărim. Haideți acum să deschidem împreună Cuvântul lui Dumnezeu la Psalmul 27. Psalmul 27, pagina 567 în Sfânta Scriptură. Și vom citi două versete. Versetul 4 și versetul 5, ridicați în picioare. Psalmul 27, versetul 4. Un lucru cer de la Domnul și îl doresc fierbinte. Aș vrea să locuiesc toată viața mea în casa Domnului, ca să privesc frumusețea Domnului și să mă minunez de templul Lui. Căci El mă va ocroti în coliba Lui în ziua necazului, mă va ascunde sub acoperișul cortului Lui și mă va înălța pe o stâncă. Amin. Amin. Fie ca Domnul să binecuvânteze cuvântul Lui. Vă rog să ocupați locurile. În dimineața aceasta a trebuit să facem o schimbare. Trebuia să am o predică de binecuvântare și o să avem un mesaj de închinare, care sper să fie o binecuvântare. Mă rog și rugăciunea mea în dimineața aceasta este ca Duhul Domnului să ne facă plini de entuziasm atunci când venim la închinare. În cartea Apocalipsa, Ioan face următoarea afirmație. Știu faptele tale că nu ești nici rece, nici înclocot. O, dacă ai fi rece sau înclocot. Dar, fiindcă ești căldicel, nici rece, nici înclocot, am să te vărs din gura mea. Se adresează bisericii din Laodiceea. Și aș vrea ca să fie dimineața aceasta un impuls pentru noi toți cei care venim să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu, să avem o închinare plină de entuziasm. Cum spun americanii, it's not about us, it's about God. Când venim aici, nu-i vorba de noi, nu-i vorba de lucrările noastre, nu-i vorba de realizările noastre, nu-i vorba de ceea ce facem noi, ci este vorba despre Dumnezeu. Pentru El venim aici, pe El vrem să lăudăm, Lui vrem să ne închinăm și de aceea tot ce facem aici, cântarea noastră, grupul de praise and worship, nu este un show, fraților. Nu este o prezentare scenographică, nu este o realizare omenească, ci ei ne conduc pe noi în închinare, în prezența lui Dumnezeu. Și asta este scopul pentru care venim aici. Dacă vom încerca să punem un show, dacă vom încerca să facem o prezentare omenească, va trebui să o facem din ce în ce mai bună în fiecare duminică, ca să vă ținem atenția trează și la un moment dat o să vă plictisiți, pentru că nu o să putem merge tot mai bine. Dar când venim să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu, atunci omenescul dispare și suntem noi și Dumnezeu. Și de aceea putem, așa cum am spus și altă dată, putem să stăm înaintea lui Dumnezeu, putem să ridicăm mâinile spre Dumnezeu, putem să lăudăm pe Dumnezeu, pentru că atunci când stăm în închinare, suntem noi și Dumnezeu. Amin? Amin. Și Ioan face această afirmare
și ceea ce Domnul este cel mai nesatisfăcut atunci când venim aici este lipsa de pasiune în închinare. Atunci când gândul nostru zboară în altă parte, atunci când suntem cu trupul aici, dar cu gândul suntem încă la business-ul nostru, când nu avem pasiune, când nu suntem excited, când nu suntem pasionați de ceea ce facem. Și adresându-se bisericii din Laodiceea, se spune că biserica era localizată lângă izvoarele calde de la Hierapolis. Și când Ioan face referința aceasta, știa că acolo merg oameni pentru vindecare la acele ape calde. Și zice, nu ești nici în clopot, deci nu aduci liniștire, vindecare, și zice, nu ești nici rece să aduci răcorire. Și pentru că n-aduci nici vindecare, n-aduci nici răcorire, n-aduci niciun beneficiu în închinare, stăpânului tău spune, am să te vărs din gura mea. Domnului nu îi place mediocritatea. De aceea, în dimineața aceasta, frați și surori, pentru mine și pentru voi fiecare, aș vrea ca să schimbe modul nostru de gândire și modul nostru de manifestare atunci când ne închinăm Domnului. Uitați-vă pe internet. Și aș vrea ca frații să dea din când în când fețele fraților. Nu știu de ce la noi parcă suntem la mormântare când suntem la servici. Fraților, aș vrea să vedem că atunci când suntem la închinare, Dumnezeu vrea să ne binecuvânteze. Și există o mare binecuvântare atunci când suntem în prezența Domnului la închinare. Așa cum aș vrea să fac o scurtă recapitulare, foarte scurtă, și să învățăm, este a treia lecție pe care o parcurgem în închinarea bisericii. Primul lucru pe care l-am învățat a fost care este scopul bisericii. De ce venim în locul acesta? Pentru ce ne adunăm? Venim fiindcă vin și alții? Venim pentru că avem vreun beneficiu, că vrem să ne întâlnim, să facem un aranjament? Sau venim ca să ne închinăm cu adevărat lui Dumnezeu? Și am definit, am spus atunci că modul sau scopul venirii noastre în locul acesta este să îl slăvim, să-L glorificăm lui pe Dumnezeu. Și modalitatea practică prin care facem lucrul acesta este prin închinare. Îl slăvim pe Dumnezeu atunci când ne închinăm lui Dumnezeu. Scuzați-mă că am impresia că sunt prea energic în dimineața asta și nu se uscă gura. Sunt așa pentru că aș vrea ca și voi să deveniți așa. Așa. A slăvi pe Dumnezeu înseamnă a-i aduce închinare. Acesta este primul lucru pe care l-am învățat vis-a-vis de închinarea bisericii sau credincioșilor. Al doilea lucru pe care l-am învățat este că închinarea adevărată înseamnă să ne închinăm Domnului cum? În Duh și în adevăr. Duhul nostru este ajustat pe frecvența lui Dumnezeu. Atunci când Duhul nostru comunică cu Duhul lui Dumnezeu, este sensibil, suntem pe aceeași frecvență și ceea ce Duhul lui Dumnezeu comunică, noi recepționăm. Asta este închinarea în Duh și închinarea în adevăr este închinarea potrivit Scripturilor. Suntem călăuziți în închinare de Scripturi și suntem convinși că ne închinăm Dumnezeului Scripturilor. Am spus, cei ce nu se închină în Duh și în adevăr, nu sunt neînchinători, ci sunt închinători idolatri, închinători falși. De aceea este foarte important ca noi să ne închinăm Dumnezeului pe care îl prezintă Scriptura și nu unui alt Dumnezeu. Că noi putem veni și putem să ne închinăm și putem să facem tot felul de lucrări aici, dar dacă nu avem imaginea unui Dumnezeu, Dumnezeului care îl prezintă Scriptura, s-ar putea să aducem o închinare idolatră și este un pericol pe care îl avem în mod deosebit în Statele Unite, nu știu în Anglia, dacă este pericolul ăsta, dar bănuiesc că este și acolo, și anume pericolul care ne paște în America este pericolul postmodernismului. Aș vrea să vă spun doar câteva cuvinte ca să vă fac atenți la acest pericol. America, după cum vedeți, dacă deschideți televizorul, news-ul și așa mai departe, citiți ziarul, este în mijlocul unei schimbări radicale în ceea ce privește modul de gândire și asta afectează fiecare parte din viața noastră. Și acesta este postmodernismul.
Ce este postmodernismul? Postmodernismul învață că adevărul este relativ. Nu există. Ce cred eu e adevărat pentru mine și ce crezi tu este adevărat pentru tine. Nu există adevăruri absolute. Cuvântul lui Dumnezeu este un adevăr absolut. Este adevărul care nu se schimbă. Dumnezeu se identifică cu cuvântul său și spune: eu sunt același. Ieri, azi și pentru totdeauna și în veci. Este adevărul absolut pe care ne bazăm credința noastră. Postmodernismul învață, nu există adevăr absolut. De aceea avem atâtea probleme în societatea americană, pentru că adevărul absolut nu mai este la temelia societății americane. Așa că modul de viață, religia, culturile și toate punctele de vedere sunt egal valabile. Opiniile au aceeași greutate ca și evidențele. Ce cred eu este la fel de valabil cu ce crezi tu și cu ce crede orice alt ateu sau oricine din lumea aceasta. Orice punct de vedere este valid, deci trebuie respectat. Singurul păcat în postmodernism este când critici pe altcineva pentru felul cum vede lucrurile sau pentru alegerea pe care o face. Fiecare poate să aleagă ce vrea. Nu există niciun ghid, nu există niciun standard. Ce cred eu că e bine pentru mine, pot să fac. Ce crezi tu că e bine pentru tine, poți să faci. Nu există niciun adevăr absolut. Postmodernismul este modul în care America gândește astăzi. Adevărul nu există, adevărul este virtual. Ca și urmași ai lui Hristos credem că există adevărul și mai mult. Trebuie să, așa cum spune cuvântul, dăm socoteală fiecăruia de nădejdea care este în noi și apologetica este știința creștină care ne ajută în susținerea acestui adevăr. Deci trebuie să apărăm credința, să dăm socoteală de nădejdea care este în noi și apoi trebuie să comunicăm adevărul. Spuneți adevărul în dragoste. Domnul Iisus spunea: duceți-vă! Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile. Mergeți peste tot și spuneți adevărul acesta în dragoste. Ce face biserica deosebită astăzi? Biserica este locul unde adevărul este proclamat. Adevărul absolut, cuvântul lui Dumnezeu, este proclamat. Și asta face locul acesta, prezența lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu, și noi care luăm, absorbim cuvântul lui Dumnezeu, îl face deosebit. Dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei, spunea Domnul Iisus Hristos. Mi-aduc aminte că la Revoluție ne-am întâlnit cu câțiva frați și încă era fierbere, încă era luptă în stradă, încă era asta, și ne-am întâlnit într-o casă și ce s-au gândit frații? Haide să luăm un cearceaf mare și să punem pe el un verset din Biblie. Acum e timpul nostru. Până acum am fost persecutați și ne-am dus și am scris pe un cearceaf și am găsit un marker și am scris acolo cuvintele Domnului Iisus Hristos. Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi, liberi. Amin? Adevărul ne face slobozi, nu postmodernismul. Așa că de aceea suntem în locul acesta, pentru că vrem să proclamăm adevărul. Și adevărata închinare este adevărata închinarea în Duh și în adevăr. Nu există închinare veritabilă fără Duh și fără adevărul cuvântului lui Dumnezeu. În dimineața aceasta o să învățăm despre un alt adevăr legat de închinare. Și anume despre binecuvântările închinării sau beneficiile, dacă vreți, ale închinării sau rezultatele închinării adevărate. Și aș vrea să vedem că Dumnezeu vrea să ne binecuvânteze și în dimineața aceasta, și textul pe care l-am citit din Psalmul 27, psalmistul David, spune: în prezența lui Dumnezeu, în casa lui Dumnezeu, enunță aici, și mai sunt și alți psalmi, în care spune: sunt binecuvântări extraordinare. Aș vrea să vă spun că toți cei care vine, bătrâni, mai puțin bătrâni care ați venit aici astăzi, veți fi binecuvântați de Domnul. Este o profeție pe care o fac în virtutea promisiunilor cuvântului lui Dumnezeu și vom vedea de ce. În primul rând, pentru că ați venit la închinare și închinarea are beneficii, are binecuvântări pentru fiecare. Vreau să fie atenți și copiii și aș vrea să fie atenți și tinerii și să vadă că sunt binecuvântați atunci când vin în închinare înaintea lui Dumnezeu.
căci El mă va ocroti. Spune, vreau să locuiesc, psalmistul, în casa Domnului, pentru că aici sunt binecuvântări, sunt beneficii extraordinare. În prezența lui Dumnezeu nu putem face decât un singur lucru. Nu putem decât să ne închinăm. Atunci când suntem în prezența regelui, nu putem să facem altceva decât să ne închinăm. Franz Liszt era la curtea țarului Rusiei și concerta acolo. Și a observat că în timp ce el concerta, țarul Rusiei se întreținea cu unul dintre ofițerii lui undeva în loj acolo. Și Franz Liszt, elegant, s-a oprit. Toată lumea a observat. Țarul Rusiei s-a oprit din conversație și ce se întâmplă? Și Franz Liszt a spus foarte elegant, când regele vorbește, ceilalți tac. Așa că același lucru facem și noi. Când Domnul vorbește, noi tăcem. Noi putem face un singur lucru, să ne închinăm. Și spune psalmistul, atunci când suntem în prezența lui Dumnezeu, sunt binecuvântări extraordinare. Privesc frumusețea Domnului. Aici vedem pe Domnul, prin cuvântul Lui, uitându-ne în ochii unii altora când dăm mâna, vrem să-L vedem pe Domnul. Nu vrem să vedem priviri furioase, nu vrem să vedem priviri mânioase, nu vrem să vedem evitări când vrea să dea mâna cu noi, nu vrem să-L vedem pe Domnul. Când suntem în închinare, vrem să-L vedem pe Domnul în cuvânt, în prezența noastră, în strângerea de mână, în îmbrățișare și așa mai departe. Căci El mă va ocroti în coliba Lui. Vedeți, coliba Lui e un hotel mare cu multe camere. Coliba, care e specificul colibei? Are o singură cameră. Are o singură cameră și nu poți să eviți. El mă va ocroti în coliba Lui, o binecuvântare extraordinară. Aici nu avem fiecare compartimentul nostru, cum nu o să avem în cer. Imaginea casei Domnului este imaginea cerului, unde vom fi toți împreună. Și Domnul nu are compartimente nici în biserică și nu are compartimente separate nici în cer, pentru unii care sunt așa sau pentru alții care sunt altfel. El mă va ocroti în coliba Lui în ziua necazului, mă va ascunde sub acoperișul cordului Lui și mă va înălța pe o stâncă. În final, noi vom fi cei binecuvântați. Haideți să vedem în mod concret ce presupune sau care sunt beneficiile reale ale închinării. Închinarea sinceră, așa cum am spus, are ca scop glorificarea, slăvirea lui Dumnezeu prin închinare. Atunci când venim în prezența lui Dumnezeu, noi ne bucurăm de Domnul. Noi ne desfătăm în Domnul și ne desfătăm de prezența Lui, pentru că credem, conform promisiunii, că acolo unde sunt 2 sau 3 adunați în numele Lui și El este unde? Aici. De aceea, noi ne desfătăm de prezența Lui. Ne bucurăm că ne întâlnim unii cu alții. Ne bucurăm că dăm laudă Domnului, dar în mod deosebit. Eroul nostru, cum s-a spus aseară la nuntă, persoana care este cea mai înălțată, este Domnul Iisus Hristos și scopul pentru care am fost creați este nu numai pentru a aduce slavă, ci pentru a ne bucura de acest fapt și este un privilegiu. Nu este lucru stare care să ne aducă mai multă împlinire ca închinarea adevărată în prezența lui Dumnezeu. Sufletul nostru se răcorește, dacă vreți. Se desfată atunci când suntem în prezența lui Dumnezeu și suntem conștienți de faptul că suntem în prezența lui Dumnezeu. Vedeți? Lumea nu pricepe acest lucru. Cum pot pocăiții să stea ore întregi într-o cameră, să transpire, fără aer condiționat, nu știu dacă se poate da mai jos, nu știu dacă numai mie mi cald sau și vouă, și cum pot să stea atâtea ore împreună, să cânte numai și să asculte? It's boring! Pentru cei din lume este plictisitor. Cum pot? Și asta duminică de duminică. Și nu numai că se întâlnesc dimineața, se mai întâlnesc și după masa. Cum e posibil așa ceva? Noi însă putem înțelege. În casa lui Dumnezeu, în condițiile în care suntem, noi ne desfătăm în prezența Domnului. David, în psalmul său, spune în versetul 4, un lucru cer și doresc fierbinte, aș vrea să locuiesc cât? Nu dimineața și după masa și joia, toată viața în casa Domnului. E așa de bine în prezența Domnului că sufletul meu se desfată, se răcorește. E ca un izvor de apă rece pentru un om setos după multă vreme de sete. Se desfată în prezența Domnului. Psalmul 16
declară același lucru. Îmi vei arăta cărarea vieții, înaintea feței tale sunt bucurii nespuse și desfătări veșnice în dreapta ta. Desfătări, bucurii nespuse. Când vii în prezența Domnului, simți tu bucurie? Simți tu că sufletul tău se răcorește? Aș vrea să spun ceva. Dacă sufletul tău nu se răcorește și nu ai bucurie stând în prezența Domnului, înseamnă că n-ai venit pentru motivul adevărat. Toți cei care au venit cu motivul acesta să se închine și când stau în închinare înaintea lui Dumnezeu, când ascultă cuvântul, când cântă slavă lui Dumnezeu, când fac orice altceva în casa Domnului, sunt doar ei și Dumnezeu, vor pleca bucuroși și satisfăcuți din locul acesta. Oricine altcineva am venit cu alte scopuri în locul acesta, să prea poate să plecăm triști în locul acesta. Așa că aș dori ca să ne cercetăm în dimineața aceasta dacă avem bucurie, dacă suntem desfătați în sufletul nostru, dacă ne-am răcorit când venim aici, înseamnă că am venit pentru motivul adevărat. În Psalmul 84, versetul 10, care este un psalm al lui Core, citim următoarele. Căci mai mult faci o zi în curțile tale decât 1000 în altă parte. Eu vreau mai bine să stau în pragul casei Dumnezeului meu decât să locuiesc în corturile răutății. Crede-mă că ar fi bine să fie acolo în prag, că mai răcoare puțin și eu aș vrea tot la fel și simt copiii lui Core acum. Mai bine să stau în pragul casei Dumnezeului meu decât să locuiesc la Amvon. S-a schimbat în cortul răutății. În casa lui Dumnezeu ne desfătăm. Să știți că sunteți mai frumos când zâmbiți. Arătați mai tineri pentru cei care aveți probleme cu vârsta. Și voi tineri vor avea... Bun, voi sunteți frumoși oreni. Căci mai mult face o zi în curțile tale. Înseamnă că acești fii ai lui Core care erau implicați în cântare, mulțumesc, care erau implicați în cântare și în lăudarea lui Dumnezeu, știau ceva mai mult decât știm noi astăzi. Era o bucurie, doreau ca să stea în prezența lui Dumnezeu, în curțile Domnului, pentru că acolo era desfătare, era bucurie deosebită în prezența Domnului. Nimic nu poate fi egalat de închinarea în sărbătoare a copiilor lui Dumnezeu. Aș vrea ca să înțelegem că există o stare deosebită atunci când suntem în prezența lui Dumnezeu. Și despre biserica primară se spune în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, câteva lucruri care arată că bucuria aceasta nu aveau numai poporul lui Dumnezeu, izraeliții, când se întâlneau la templu, ci că bucuria aceasta a continuat. Ei stăruiau, zice, în învățătura apostolilor, legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Și versetul 46, toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Era ceva acolo. Nu cred că îi împingea nimeni. Erau persecutați. Erau prigoniți. Dacă se descoperea că ești creștin, aveai toate șansele să fii omorât, să fii dus în arenele romane, să fii tăiat cu fierăstrău, să fii ars de viu, să fii mâncat de lei. Și zice, ei erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Prânceau pâine acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Ei lăudau pe Dumnezeu. Când erau împreună, ei aveau ceva împreună. Ei se desfătau în Dumnezeu. La închinare venim nu să primim, ci să dăm. Nu venim să privească alții la noi și voi care stați aici în față, nu pentru asta și voi sunteți conștienți de lucrul ăsta, veniți aici. Nu pentru ca să facem fashion show, ori să facem un show în care să prezentăm cât de bune voci avem. Când venim la închinare, nu venim să luăm asupra noastră ceva și să furăm din slava lui Dumnezeu. Când venim la închinare, vrem să dăm și să dăm slavă lui Dumnezeu prin închinare. De aceea, cei răscumpărați se adună periodic pentru a se desfăta, pentru a se bucura
în Domnul. Ne bucurăm noi când suntem în casa Domnului, în prezența Domnului? Ne putem bucura și acasă când dăm slavă Domnului. Vreau să vă spun ceva. Și plecând de aici, ar trebui ca să facem ceea ce spune cuvântul, să vorbim între noi cu psalmi și cu cântări de laudă. Aș vrea să vă spun că bucuria și desfătarea noastră ar fi mult mai mare în conversații decât să bârfim. Sau să discutăm alte lucruri legate de ale noastre pământești. Când suntem în prezența lui Dumnezeu, avem o mare binecuvântare. Ne putem bucura de prezența Lui. Mai există o binecuvântare și binecuvântarea aceasta este că nu numai că noi ne bucurăm de Domnul când venim aici, dar știți ceva? Domnul se bucură de noi. Când este slăvit, Dumnezeu se bucură de noi. Nu înțelegem pe deplin taina aceasta, dar aceasta este realitatea și știm că pentru aceasta am fost creați. Și am citit de mai multe ori textul din Efeseni, capitolul 1, care subliniază lucrul acesta. Efeseni, capitolul 1, dacă vă uitați în versetul 4, sunt câteva lucruri pe care Dumnezeu le-a făcut înainte pentru ca noi să putem să ne desfătăm în El și El să se desfete în noi. Dumnezeu a creat niște lucruri și spune, în El ne-a ales. Dumnezeu ne-a ales pe noi. În primul rând, El ne-a ales pe noi, înainte ca noi să-L alegem pe El. Zice, ne-a ales înainte de întemeierea lumii. Zice, ca să fim sfinți, fără prihană înaintea Lui, după buna plăcere Lui, după ce în dragostea Lui, și ne-a mai făcut ceva, ne-a rânduit mai dinainte. Ne-a ales și ne-a rânduit mai dinainte ca să fim înfiați prin Iisus Hristos. Ne-a ales, ne-a pus mântuirea la dispoziție, după buna plăcere a fost inițiativa lui Dumnezeu și toate acestea, spune în versetul 6, le-a făcut cu un scop. Care este scopul? Spre lauda slavei harului Său pe care ni l-a dat în prea iubitul Lui. Toate acestea le-a făcut Dumnezeu cu un scop. Pentru care? Să-i aducem slavă. Dumnezeu se desfată atunci când îl glorificăm, atunci când ne închinăm înaintea Lui. Și Isaia, capitolul 62, arată satisfacția sau plăcerea pe care Dumnezeu are atunci când îi aducem o închinare veritabilă. De dragostea Sionului, versetul 1, nu voi tăcea. De dragostea Ierusalimului nu voi înceta până nu se va arăta mântuirea Lui, lumina soarelui și izbăvirea Lui ca o făclie care s-ar aprinde. Versetul 3. Vei fi o cunună strălucitoare în mâna Domnului, o legătură împărătească în mâna Dumnezeului tău. Nu te vor mai numi părăsită și nu te vor mai numi pământul un pustiu, ci te vor numi plăcerea mea este în ea și țara ta o vor numi Beula, măritată, căci Domnul își pune plăcerea în tine și țara se va mărita iarăși. Cum se unește un tânăr cu o fecioară, așa se vor uni fiii tăi cu tine. Și cum se bucură mirele de mireasa lui, așa se va bucura Dumnezeul tău de tine. Aseară am fost la nuntă. Și dacă noi ne-am bucurat, dar mirele și mireasa cred că s-au bucurat, pentru că timpul de așteptare s-a terminat și au intrat în această nouă călătorie, în această nouă, pe această nouă cărare a căsătoriei. Și spune, cum mireasa și mirele se bucură, tot așa eu mă bucur. Dumnezeu nu găsește o comparație mai potrivită pentru ca noi ca și oamenii să înțelegem lucrul acesta și spune, așa cum mirele și mireasa se bucură, tot așa mă bucur și eu atunci când vă închinați mie, atunci când stați în prezența mea. Înțelegem noi, frați și surori, că atunci când suntem în închinare, nu numai noi ne bucurăm de prezența Domnului, ci Domnul se bucură de închinarea noastră și se desfată în noi. Există o altă binecuvântare, o a treia binecuvântare pe care o avem atunci când suntem în închinare. Ne apropiem de Dumnezeu. În Vechiul Testament Dumnezeu a pus anumite lucruri, limite care trebuiau respectate cu strictețe și pedeapsa încălcării fiind moarte.
În închinare erau anumite bariere, erau anumite grupuri, leviții și așa mai departe, și era marele preot, erau preoții și așa mai departe, și numai marele preot avea voie să intre în Sfânta Sfintelor. Dumnezeu în închinare a pus în Vechiul Testament niște limite. Până când a venit Domnul Iisus Hristos, perdeaua dinăuntru templului s-a rupt și avem intrare, spune cuvântul, slobodă la Tatăl. În Noul Testament, perdeaua dinăuntru templului s-a rupt în două și toate limitările au fost date la o parte și suntem încurajați să ne apropiem în mod direct, personal, în închinare înaintea lui Dumnezeu. Evrei, capitolul 10, versetul 22, spune să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință deplină, cu inimile stropite și curățite de un cuget rău și cu trupul spălat cu o apă curată. Cuvântul lui Dumnezeu ne încurajează să ne apropiem în felul acesta de Dumnezeu. Când ne închinăm lui Dumnezeu, nu facem altceva decât venim în prezență, așa cum marele preot venea o dată pe an în Sfânta Sfintelor cu jertfa de ispășire, pentru ca să mijlocească pentru poporul care stătea afară. Acum, spune, avem intrare slobodă. Nu mai trebuie să vină un om care să mijlocească, să-i mărturisesc lui și el să vină înaintea lui Dumnezeu. Acum, fiecare din noi, fiecare, și voi tinerilor, aveți acces în prezența lui Dumnezeu. Și când te supără colega la serviciu sau colegul, sau când ai probleme, sau când ai test, nu mai trebuie să mergi și să spui la preot și preotul să meargă să aștepte până când vine, ci poți să mergi direct în prezența lui Dumnezeu. Tinerilor, când aveți probleme și nu știți care este drumul pe care trebuie să-l urmați în viață, care este direcția, când sunteți la răscruce de drumuri, puteți merge înaintea lui Dumnezeu. Nu mai trebuie să vii la preot și să-i spui preotului și preotul să meargă și să mijlocească pentru tine. Când vrei să știi care este viitoarea ta soție sau viitorul tău soț, care este școala la care trebuie să mergi sau la care nu trebuie să mergi, care sunt deciziile pe care trebuie să iei, dacă trebuie să mergi pe drumul ăsta și să păcătuiești sau să mergi pe drumul celălalt și să fii plăcut Domnului, nu mai trebuie. Merge, gustați și vedeți ce bun este Domnul, spune cuvântul. Poți să mergi direct în prezența lui Dumnezeu. Și când mergem în prezența lui Dumnezeu, tot același lucru este valabil pentru noi, frați și surori. Când avem copii care nu ascultă de noi, nu mai trebuie să mergem la preotul, ci mergem direct la Dumnezeu și batem la ușa îndurării lui Dumnezeu și Dumnezeu, atunci ne apropiem de Dumnezeu. Simțim cu adevărat că ne apropiem de Dumnezeu și cum spune cuvântul, cu o inimă curată, cu credință deplină. Atunci când mergem, trebuie să credem că El ne ascultă. Atunci când ne închinăm lui Dumnezeu, ne apropiem de Dumnezeu. Ne apropiem, avem noi curajul acesta, este un mare beneficiu. Înainte, credincioșii vechi testamentali nu puteau să facă lucrul acesta. Acum avem prin Domnul Iisus Hristos intrare slobodă la Tatăl. Un al patrulea beneficiu, și am să mă opresc aici, este că atunci când ne venim în închinare înaintea lui Dumnezeu, când noi ne apropiem de Dumnezeu, se întâmplă un miracol. Știți care e acesta? Dumnezeu se apropie de noi. Dacă noi facem un pas spre El, El face doi spre noi. Nu este un lucru extraordinar? Nu știu câți realizăm în dimineața aceasta că Dumnezeul Universului, care putea să existe foarte bine fără noi, care a creat totul și toate lucrurile îi aduc închinare și toate lucrurile îi aduc slavă și toate lucrurile trăiesc în ascultare de legile pe care Dumnezeu le-a așezat în universul acesta, nu neapărat avea nevoie de noi. Dar Dumnezeu a vrut ca noi să fim coroana creațiunii Lui. Și dacă toată natura îi aduce slavă, și dacă întreaga creație, dacă stelele și universul se supun legilor Lui, Dumnezeu găsește satisfacție mai mare în faptul că noi ne apropiem de El și de aceea El se apropie de noi. Iacov, capitolul 4, versetul 8, face următoarea mărturisire. Apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de voi. Curățiți-vă mâinile păcătoșilor, curățiți-vă inima, oameni cu inima împărțită. Smeriți-vă înaintea lui Domnului și El vă va înălța. Apropiați-vă de Dumnezeu. Este o promisiune în cuvântul lui Dumnezeu că atunci când venim în închinare înaintea lui Dumnezeu și nu avem alte obstacole între noi, ci Duhul nostru comunică cu Duhul lui Dumnezeu și suntem pe frecvența Lui,
Și atunci când cuvântul adevărului, inima noastră este deschisă ca să se închine în Duh și în adevăr, nu numai noi ne apropiem de Dumnezeu, ci Dumnezeu promite prin cuvântul Lui: apropiați-vă de Dumnezeu și El se va apropia de noi. Doamne, apropie-te de noi și în dimineața aceasta. Doamne, nu merităm, suntem niște ticăloși, suntem niște păcătoși, dar mulțumim pentru Domnul Iisus Hristos, mulțumim că înainte ca să ne apropiem noi de Tine, Tu te-ai apropiat de noi. Mulțumim, Doamne, că înainte ca noi să Te iubim pe Tine, Tu ne-ai iubit pe noi și L-ai trimis pe Domnul Iisus Hristos. În Psalmul 22, versetul 3, este reafirmat acest adevăr. Totuși, Tu ești cel Sfânt și Tu locuiești în mijlocul laudelor lui Israel. Vedeți, frați și surori? Lui Dumnezeu îi place, El se desfată în închinare când ne apropiem de El. Și nu numai atât, zice, Tu locuiești în mijlocul, deci ceea ce înseamnă că nu stă undeva în cer și noi suntem aici pe pământ, ci El, Dumnezeu, vine și locuiește prin persoana Duhului Sfânt în mijlocul nostru atunci când noi ne închinăm lui Dumnezeu. N-ar trebui să fim excited, n-ar trebui să fim entuziasmați că însuși Dumnezeu vine și locuiește între noi când ne închinăm în prezența lui Dumnezeu? Haideți să nu mai avem bariere atunci când, ci în decență, potrivit Scripturilor, când venim în prezența lui Dumnezeu, să-i dăm laudă din toată inima, să strigăm către Domnul și să lăudăm pentru că merită. Pentru că ce facem aici, frați și surori, nu este altceva decât o repetiție generală la ceea ce vom face o veșnicie întreagă. Dacă aici avem gurile închise, dacă aici avem pumnii încleștați, dacă avem mâinile strânse lângă noi, ce vom face o veșnicie întreagă? Vom fi stingheri când vom fi în prezența lui Dumnezeu, cuprinși de gloria lui Dumnezeu, de măreția lui Dumnezeu, de tot ceea ce vom vedea, de splendoarea lui Dumnezeu, vom sta și atunci tot așa, frați și surori. Haideți că atunci când suntem în prezența lui Dumnezeu, să lăudăm pe Dumnezeu, să ne desfătăm în prezența Lui și El se va desfăta de noi. Haideți ca să ne apropiem de Dumnezeu și El se va apropia de noi. Lăsați barierele la o parte. Haideți să lăsăm tradițiile la o parte. Haideți să lăsăm lucrurile care ne-au ținut legați. Haideți să păstrăm decența Cuvântului Lui Dumnezeu și în felul acesta, în felul cum ne învață Cuvântul Lui Dumnezeu, să dăm slavă lui Dumnezeu din toată inima, pentru că El este vrednic, El merită. Avem promisiunea Lui că acolo unde sunt 2 sau 3 adunați în numele Lui, El este, când ne apropiem noi de El și El se apropie de noi. El este chiar în mijlocul nostru. El e prezent și în cămăruță, dar avem promisiunea însoțirii bisericii cu prezența Lui. Te întreb la încheierea acestui serviciu de dimineață, de ce ai venit aici? De ce ai venit în locul acesta? Să-L determin pe Dumnezeu să împlinească toate cererile tale? Crezi că aici rugăciunea e mai ascultată ca în cămăruță? Sau crezi că dacă ne rugăm mai mulți, Dumnezeu aude mai bine? Să ne îmbogățim cunoștințele religioase, să dobândim mai multă cunoștință, poate chiar să verificăm cunoștințele altora dacă sunt 100% doctrinare, sau să primim binecuvântare în închinare. Este o întrebare foarte serioasă. Aș vrea să ne cercetăm motivele pentru care venim în casa lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun că din timpul când am fost conștient de faptul acesta și am auzit mesaje legate de acest fapt, modul meu de închinare și prezența mea în casa lui Dumnezeu și ori de câte ori mă închin, s-a schimbat. Mi-am verificat, mi-am cercetat viața și mi-am dat seama că nu totdeauna motivele pentru care vin aici sunt motivele care ar trebui să fie când vin în casa lui Dumnezeu. Mai vreau să te cercetezi împreună cu mine și dacă impurități, lucruri omenești, dacă cumva atenția, în loc să o atragi spre Dumnezeu și să fie spre Dumnezeu, este spre tine prin felul cum vorbești, prin felul cum te manifesti, prin felul cum te îmbraci, prin felul cum te manifesti față de ceilalți. Haideți ca să lăsăm, începând cu dimineața aceasta, ca toată slava, toată gloria, toată măreția să fie a Dumnezeului nostru și numai a Lui.
închinarea adevărată este îndreptată spre Dumnezeu. Îl laudă pe El, îl cântă pe El, îl slăvește pe El. Și de aceea și închinarea noastră, dacă vrem să fie o închinare adevărată, trebuie să fie îndreptată spre Dumnezeu. Când scopul pentru care existăm este să-i aducem închinare lui Dumnezeu, atunci închinarea noastră este plăcută înaintea lui Dumnezeu. Nu există biserică mai oarbă ca cea care pierde din vedere acest fapt și în loc să aducă închinare lui Dumnezeu, se laudă pe sine, laudă membrii ei, laudă programele sau orice altceva. De aceea serviciile bisericii trebuie aranjate în așa fel ca să atragă atenția nu asupra noastră, ci asupra lui Dumnezeu. Nu asupra manifestărilor noastre, ci asupra prezenței lui Dumnezeu. Și de aceea tot ce facem în locul acesta, rugăciunea, cântările, predicarea, anunțurile, darurile, manifestarea darurilor, trebuie să îndrepte pe cei prezenți spre Dumnezeu în adorare. Aceasta este, de fapt, adevărata închinare pe care Dumnezeu o așteaptă din partea noastră. Biserica este locul unde ne închinăm cu adevărat lui Dumnezeu. Biserica este locul unde ne întâlnim cu Domnul, în care noi ne apropiem de El și El se apropie de noi. Este locul în care căutăm să cunoaștem voia lui Dumnezeu. Este locul în care noi îl înălțăm și îl glorificăm pe Dumnezeu. Este locul în care venim să-i îmbogățim pe alții și nu să ne îmbogățim pe noi. Este locul unde se adună familia lui Dumnezeu. Este locul în care ne vedem starea și ne pocăim. Este locul unde venim cu dorința de a face pe alții fericiți. Este locul unde are loc o intensă activitate duhovnicească, unde se nasc copii și cresc copii spirituali, unde toți ostenim pentru Domnul și pentru aproapele, unde suntem căliți și pregătiți pentru slujire, creștem tot mai mult în asemănarea cu Domnul Iisus Hristos. Când Dumnezeu începe o lucrare nouă, așa cum este lucrarea New Life, pe care credem că Dumnezeu a început-o prin noi, El nu are nevoie de o mare organizație sau de oameni cu dotare specială, așa cum niciunul dintre noi nu suntem și cum Domnul Iisus și ucenicii, despre ucenici spuneau că nu sunt nici cărturari, sunt oameni de rând. Și totuși Dumnezeu a schimbat fața omenirii cu 12 oameni care au fost dedicați 100% pentru El. Deci El nu are nevoie de o mare organizație, de oameni puternici care să adune fonduri, și nici de oameni care să îi facă publicitate, care să facă advertising, să pună pancarde. El are nevoie doar de o mână de oameni care vor să trăiască pe de-a întregul pentru El și numai pentru El, care vor să se închine și își pleacă genunchiul numai înaintea lui Dumnezeu. Întotdeauna Dumnezeu a procedat așa, de la profeții Vechiului Testament până la mâna de ucenici al lui Hristos și până în ziua de astăzi. Înțelegi ce important ești tu în ochii lui Dumnezeu și ce important este închinarea ta și câte beneficii îți aduce dacă faci și aduci lui Dumnezeu o închinare adevărată? Aș vrea să ne cercetăm cu toții în dimineața aceasta și dacă până acum am avut ezitări sau am avut un mod de închinare care a lăsat de dorit, aș vrea să ne cercetăm în dimineața aceasta. Și aș vrea ca să lăsăm Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să ne lumineze, să ne călăuzească și de acum înainte, când venim în locul acesta, să venim cu bucurie în prezența lui Dumnezeu. Și dacă avem, sunt fericit, spune cântarea, chiar dacă am lacrimi pe obraz. Că suntem în prezența lui Dumnezeu, bucuria este bucurie pentru că o împărțim cu alții, dublă bucurie. Și când suntem în prezența lui Dumnezeu în închinare, necazul este pe jumătate pentru că îl împărtășim cu alții. Pentru că știm că Dumnezeu este prezent în locul acesta.
Haideți să ne cercetăm în dimineața aceasta, să lăsăm Duhul lui Dumnezeu să lucreze, să ne cerceteze și aș vrea să ne gândim, să medităm fiecare în inima noastră, în gândurile noastre. Doamne, ți-am adus eu în dimineața aceasta o închinare plăcută înaintea Ta? Am avut eu altceva în gând când am venit în locul acesta decât pe Tine? Am avut alte lucruri, am adus alte lucruri? Am încercat să arăt altceva decât slava, gloria Ta, caracterul Tău în viața mea? Sunt eu gata să iert, sunt gata să întind mâna, sunt gata să mă smiresc, pentru ca slava lui Dumnezeu în închinare, când regele vorbește, ceilalți tac. Haideți să facem liniște în sufletele noastre în dimineața aceasta și cu mine de împreună vă rog să aruncați o privire retrospectivă în viețile dumneavoastră și să vedeți dacă cu adevărat închinarea este ceea ce ar trebui să fie potrivit cu adevărul cuvântului lui Dumnezeu. Și avem promisiunea lui Dumnezeu că dacă aducem o închinare plăcută înaintea Lui, nu numai noi ne vom bucura de El, ci și El se va bucura de noi. Nu numai noi ne apropiem de El, ci și Dumnezeu se apropie de noi. Și asta este, și acestea sunt binecuvântări extraordinare pe care nu putem să le măsurăm. Ați vrea ca mai mult ca până acum să ne desfătăm în prezența Domnului și El de noi? Amin. Ați vrea ca atunci când noi venim în prezența Domnului să avem garanția că și El este și se apropie de noi? Toți am vrea lucrul acesta. Amin. Haideți atunci când ne închinăm Domnului să o facem cu toată bucuria. Haideți că atunci când ne închinăm Domnului să o facem cu toată inima, fără rezerve, frați și surori, să le lăsăm lucrurile acestea la o parte pe care le-am moștenit și să ne închinăm Domnului cu entuziasm, cu bucurie, cu dragoste. Pentru că atunci când faci lucrul acesta, nu te poți închina lui Dumnezeu dacă ai amărăciune în suflet, nu te poți închina lui Dumnezeu dacă nu poți să ierți pe alții, nu poți să te închini lui Dumnezeu dacă ai zgârcenie în viața ta, dacă nu ai toate lucrurile, așa cum spune cuvântul, în curăție, să ridicăm mâini curate spre Dumnezeu. Nu poți să faci lucrurile acesta. Închinarea noastră și apropierea noastră de Dumnezeu și a Lui de noi presupune o stare de curăție pe care o face Dumnezeu prin Duhul Său cel Sfânt. Fie ca Domnul să ne binecuvânteze cu mic cu mare în dimineața aceasta, să aducem o închinare și să fim cu toții binecuvântați în prezența Domnului. Amin. Amin. Fericiți
acestei dimineți. Cu adevărat, Tatăl nostru care ești în ceruri, ești vrednic de toată cinstea și toată slava. Mulțumim că Tu locuiești în mijlocul laudelor și mulțumim că și în această dimineață, prin Duhul Tău cel Sfânt, ai fost prezent în mijlocul adunării. Mulțumim pentru impulsul pe care prin Duhul Tău l-am avut la rugăciune și Te rugăm, Doamne, să asculți rugăciunile bisericii. Mulțumim pentru că prin laudă și închinare ne-ai dat harul să Te mărim și să Te proslăvim. Și mulțumim că prin cuvântul Tău ne motivezi la o închinare în duh și în adevăr. Doamne, Te rog să ne dai harul de a ne închina conform Scripturilor. Mulțumim că Tu Te apropii de noi și mulțumim că ne dai harul și noi să ne apropiem de Tine. Vrem, Doamne, Tu să rămâi Domn și Dumnezeu în această adunare. Și tot ce-i omenesc, tot ce-i firesc, ne ajută, Doamne, să dăm la o parte. Cu adevărat, Tu să domnești în mijlocul adunării și să locuiești în mijlocul laudelor. La despărțire Te rugăm să ne binecuvintezi, să ne ajuți ca și după masă să putem fi harnici la casa Ta, să spunem și altora vestea bună a mântuirii. Și mulțumim că ne asculți, pentru că toate acestea Te-am rugat și îți mulțumim în numele și pentru meritele Domnului Iisus Hristos. Iar aceluia care poate să ne dea mult mai mult decât gândim sau cerem noi, singurului Dumnezeu adevărat, prin Iisus Hristos și Duhul Sfânt, dorim să-i fie adusă toată slava, cinstea și închinăciunea, acum și în ziua veșniciei. Amin. Amin. Cu harul Domnului, adunarea este liberă până după masă, la ora 6.